Bună ziua! Astăzi vom face o supă cremă de praz, o rețetă simplă și delicioasă, bineînțeles de post, vegană și mai dietetică, așa cum v-am obișnuit. Am făcut această rețetă deoarece o urmăritoare a dorit să postez mai multe rețete din acestea de supă cremă. Mai am două rețete de genul acesta pe care le voi lăsa jos în descriere. Acolo voi lăsa și ingredientele pentru această rețetă și le voi aminti și în acest video. Pe foc mediu, într-o oală, vom pune 1 kg de cartofi pe care, bineînțeles, i-am curățat, i-am spălat foarte bine și i-am tăiat cuburi. 1 kg de praz, de la care am folosit doar partea albă, la fel curățat, spălat și tăiat rondele. O ceapă mărime medie, tăiat în bucăți mai mari, 2-3 căței de usturoi, peste care am adăugat 2 litri de supă de legume. Dacă nu aveți supă de legume, adăugați apă în care puteți pune o lingură de vegeta naturală făcută în casă. O să vă las sus în dreapta și jos în descriere la fel o rețetă de vegeta făcută în casă. Acoperim aceste legume, le lăsăm să fiarbă aproximativ 30 de minute. Eu am pus capacul pe lingură ca să nu dea în foc. Și ne ocupăm de ciuperci. Aici am 300 de grame de ciuperci Pleurotus pe care le-am spălat foarte bine și le-am rupt fâșii, dar puteți folosi alte ciuperci și puteți adăuga chiar 500 de grame. Peste aceste ciuperci am pus 2-3 linguri de fulgi de drojdie inactivă, sare și condimente. Puneți condimentele care vă plac. Eu o să vă las în descriere condimentele pe care le-am adăugat eu. Punem într-o tigaie pe foc mediu. Eu nu am adăugat ulei pentru că nu prăjesc alimentele, nu este sănătos. Și nici apă pentru că ciupercile vor lăsa lichid. Le acoperim și le lăsăm să se gătească până nu mai iau lichid. Când rămân așa fără lichid, le mai lăsăm fără capac să se gătească încă 5 minute, iar apoi stingem focul și le lăsăm să se răcească 15-20 de minute. Între timp și legumele au fiert, se vede că sunt fierte, sunt moi. Oprim focul și la fel le lăsăm să se răcească 15-20 de minute. În ciupercile care s-au răcit, adăugăm o lingură de ulei. Eu am folosit un ulei de măsline presat la rece, dar uleiul în această rețetă este opțional. Dacă aveți restricții sau nu doriți să folosiți, puteți să-l omiteți. În legume adăugăm sare și putem adăuga la fel condimente. Eu am adăugat puțină pudră de curry și pudră de usturoi și mixăm foarte bine cu un mixer din acesta vertical. Deci trebuie să mixăm foarte bine legumele, să nu rămână bucăți întregi. Trebuie să obținem o pastă așa foarte fină și la fel opțional mai adăugăm 2-3 linguri de ulei de măsline peste această supă cremă. La fel uleiul este opțional. Și vom adăuga o smântână vegetală, 350-400 de grame. Eu am adăugat o smântână de migdale pentru că îmi place mai mult. O să vă las la fel sus în dreapta și jos în descriere 3 rețete de smântână vegetală care nu conține ulei și o alegeți care vă place, care credeți că vă place. Mie îmi place mai mult cea de migdale. Amestecăm foarte bine și putem servi supa. Deci vom face plating-ul: supă, ciuperci și crutoane de pâine. Eu am folosit crutoane din pâine făcută din făină integrală, dar puteți folosi crutoane din pâine fără gluten sau oricare altă pâine consumați și vă place. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!